Se ia un ou, se spală bine, bine și se înțeapă cu un cui ascuțit. Cu o sârmă subțire se amestecă albușul și gălbenușul, iar cu o seringă se introduce aer în interior pentru ca întreg conținutul să iasă afară. Aceștia sunt primii pași pe care trebuie să-i faci atunci când vrei să încondeiezi un ou ca la carte. Lecția de încondeiat ouă continuă cu o nouă etapă pe care Monica Dușan, o hunedoreancă din comuna Ribița, o știe deja pe de rost, dacă avem în vedere că femeia încondeiază ouă de când se știe. Rombul este foarte un motiv foarte des întâlnit la români. Simbolizează dualitatea, ar fi două triunghiuri unite, cerul și pământul, binele și răul, pozitivul și negativul, femininul și masculinul. Se poate vedea grebla, model cu grebla. Deci se puneau pe ou, pentru că în perioada pascală era și începutul unui nou an agricol, se întâlnesc printre modele utilizate grebla, sapa, fierul plugului. Pentru că este o adevărată cunoscătoare a credințelor și tradițiilor satului hunedorean, femeia nu vrea ca tot ce a învățat ea din bătrâni să fie acoperit de trecerea anilor. Tocmai de aceea a reușit să-și atragă cele două fiice să folosească pișița, instrumentul cu care se desenează oul cu ceară de albine. Pentru Paștele 2012, Silvia, fiica cea mică, s-a apucat de încondeiat încă de acum două săptămâni. De când eram mică, în Vinerea Mare, că noi, la noi așa se face, în Vinerea Mare se încondează ouăle, ne strângeam la vecini și de acolo am deprins acest meșteșug. Participam și eu. Întreaga lecție de încondeiat ouă o veți putea urmări pas cu pas mâine în cadrul unei ediții speciale a emisiunii Tu ai cuvântul. Tot atunci veți afla și cum arată o pictură pictată pe piatră de râu, icoană care poartă tot semnătura familiei Dușan.